Am văzut cum arată Belgradul în vara acestui an, în 2022. Dar oare cum arăta această regiune în vara lui 1941? Dragi iubitori de film, astăzi vorbim despre Underground, un film care înfățișează o istorie a Iugoslaviei de la începutul celui de-al doilea război mondial și până la începutul războaielor iugoslave din anii 1990. Filmul a fost o coproducție internațională cu companii din Iugoslavia, Franța, Germania, Republica Cehă și Ungaria. Versiunea cinematografică are 170 de minute. În interviuri, Kusturica a declarat că versiunea sa originală a avut peste 320 de minute, dar a fost obligat de către coproducători să mai taie din ea. Underground, cu sensul de subteran în sârbă, este un film de comedie-dramă de război din 1995, regizat de Emir Kusturica, după un scenariu scris de regizor împreună cu Dusan Kovacevic. Este cunoscut și pentru subtitlul său A fost odată o țară, care a fost titlul unei miniserii TV de 5 ore, versiunea lungă de montaj a filmului, miniserie care a fost difuzată de radio-televiziunea sârbă în 1996. Underground a câștigat Palme d'Or la Festivalul de Film de la Cannes din 1995. Narațiunea filmului se întinde pe 5 decenii, evidențiind episoadele care au loc în 1941, 1961 și 1993. Evenimentele reale sunt combinate cu întâlniri și întâmplări istorice fictive. Filmările documentare ale momentelor selectate ale istoriei iugoslave sunt folosite ca fundal pe care protagoniștii ficționali se amestecă cu personalități istorice reale a la Forrest Gump. Filmul este caracterizat de scene elaborate, recuzită ornamentată și o partitură muzicală obsedante. Vizual, filmul este foarte întunecat, filmat mai ales în diferite nuanțe de maro. Există chiar și o fotografie făcută din punctul de vedere al unui bebeluș nenăscut care urmărește din întunericul pântecului. În film se urmărește îndeaproape viața a 3 protagoniști. Marco, un cinic viclean. Blackie, un ticălos cu care Marco face echipă până într-un punct, și Natalia, o blondă oportunistă care va determina o rivalitate între cei doi. Aceștia 3 își vor influența remarcabil viața unul altuia pe fundalul sumbru al unui război fără sfârșit. În prima parte a filmului, care se deschide odată cu bombardarea nazistă a Belgradului în 1941, Marco duce un grup de prieteni și rude într-o pivniță pe care a echipat-o ca pe un adăpost antiaerian. Curând se dovedește că a planificat toată operațiunea de salvare cu intenția de a înrobi oamenii din pivniță. Deasupra solului, Marco și Blackie pun la cale strategii nechibzuite pe care le prezintă ca fiind motivate de zelul antifascist. După ce a efectuat o îndrăzneață cascadorie antinazism, Marco scapă și de Blackie, trimițându-l să se ascundă în pivniță. În cele din urmă, o poate revendica pe Natalia exclusiv pentru el, cea care până atunci se împărțea între Blackie și Franz. Evenimentele din partea a doua, Războiul Rece, au loc în 1961. În Iugoslavia comunistă postbelică, Marco a devenit un poet celebru, apropiat de președintele Tito. S-a căsătorit cu Natalia și împreună au creat o mitologie despre ei înșiși, ca antifasciști curajoși. Urmează să fie filmat un film despre experiențele lor eroice în luptă. În acest timp, Marco și Natalia îi țin închiși în pivniță în continuare pe oameni. Îi păcălesc să creadă că războiul continuă afară, administrându-le coloane sonore ale bombardamentelor naziste și ale discursurilor lui Hitler. Îi folosesc ca pe niște sclavi pentru a fabrica arme pe care Marco le comercializează la nivel internațional. Într-o zi, Marco și Natalia coboară în pivniță pentru a participa la nunta fiului lui Blackie. Beția domnește peste această sărbătoare claustrofobă, iar Blackie află despre jocul murdar al celor doi apropiați. Blackie și fiul său urcă deasupra solului și ajung la locul de filmare al unui film care ar trebui să glorifice trecutul eroic,
confundând platoul de filmare cu realitatea și crezând că al doilea război mondial este încă în curs, ei ucid toți figuranții care poartă uniforme germane. Fiul se înneacă în Dunăre, iar Blackie este capturat de poliție. Acest tip de metacinematografie, un film în cadrul unui film, este acolo pentru a submina întreaga structură a cinematografiei iugoslave de dinaintea despărțirii. Și anume, filmul care se realizează este cel bazat pe exploatările lui Marco și Blackie în timpul războiului. Acum, Underground în sine, fiind realism magic, este făcut în mod deliberat, să fie ridicol de nerealist, Blackie fiind hiperputernic, imun la electricitate, poate chiar la gloanțe. Dar filmul dintr-un film merge și mai departe. Este o parodie a filmelor cu partizani iugoslavi, în care eroii ucid germani în mulțime, uneori 10, cu o singură grenadă în mână. Desigur, aici filmul adoptă o abordare absurdă a întregului concept. Actorii înșiși, aleși să-i reprezinte pe Blackie, Marco, Natalia și chiar Franz, sunt de fapt jucați de aceiași actori din viața reală, luând astfel roluri duble în film. Într-un fel, acesta este comentariul regizorului asupra fenomenului în care viața imită arta, în loc să fie invers. A treia parte are loc în anii 1990, pe un câmp de luptă neidentificat, probabil Bosnia, unde protagoniștii se încrucișează pentru ultima oară. Marco și Natalia au continuat să vândă arme internațional și sunt căutați de Interpol. Blackie, încă deplângând pierderea fiului său cu 35 de ani mai devreme, este acum la comanda forțelor paramilitare care bombardează un oraș din apropiere. Într-o confruntare finală, Marco este ucis de Ivan, propriul său frate, unul dintre oamenii care fuseseră închiși în subteran. Epilogul filmului oferă un contrast puternic cu acest final apocaliptic. Într-o scenă de nuntă utopică, toți protagoniștii revin la viață și se adună împreună pentru o nuntă pe malul însorit al Dunării. În timp ce sărbătoresc veseli, bucata de pământ pe care se află aceștia se desprinde de continent și plutește în liniște. Invitații la nuntă sunt prea ocupați să danseze și să cânte pentru a observa că sunt duși într-o destinație necunoscută. Această scenă finală este imaginea definitorie pe care scenaristul Kovacevic și regizorul Kusturica au avut-o în minte pentru acest proiect. Erau hotărâți să-l folosească ca metaforă pentru poporul iugoslav care, așa cum a explicat Kusturica într-un interviu cu David Robinson din 1996, pleacă fără să știe cu adevărat ce s-a întâmplat cu ei. Aceasta este calea poporului balcanic, să-și raționalizeze trecutul. Cumva pasiunea care îi conduce înainte nu este schimbată. Sper că într-o zi oamenii vor găsi modalități mai bune de a folosi pasiunea pe care au folosit-o până acum cu insistență pentru a se ucide între ei. Kusturica folosește imagini dure pentru a ilustra aceste perioade de mare cumpănă ale Serbiei, precum bombardamentul nazist de la grădina zoologică, unde vedem animale rănite, iar fratele lui Marco, Ivan, este copleșit de emoții în încercarea de a le salva. Avem secvența în care Marco, împreună cu Natalia, ard de vii îmbrățișați într-un scaun cu rotile, sau momentul în care Ivan află de trădarea fratelui său și îl confruntă. Sunt imagini care au un puternic impact emoțional și care reușesc să fie dozate într-o armonie în stil custurițian, aș spune, cu o mare diversitate de secvențe surprinzătoare prin umorul lor neprihănit, un anumit tip de umor care contribuie la definirea universului cinematografic al lui Kusturica. Underground cred că a folosit un buget considerabil. Avem animale foarte multe, care sigur că fiecare dintre ele are nevoie de un dresor, medici, îngrijitori, spațiu special amenajat după nevoile lui, mașinile pentru transport, costurile închirierii, avem efecte speciale de fum, de foc, de bombardamente și așa mai departe. Avem scenografie adaptată vremurilor respective și putem fi atenți la acest detaliu în fiecare secvență a filmului,
și să ne imaginăm cam cât s-a muncit pentru ca spațiul respectiv să arate astfel. Mai ales că vorbim și de război. Avem numeroase locații în care s-a filmat. Avem echipamente de război care au fost închiriate ca recuzită de la armata iugoslavă. Avem extrem de multă figurație. Gândiți-vă că nu este ușor să manageriezi așa concentrații mari de personaje pe platoul de filmare. Principala acuzație din partea criticilor a fost că filmul este o versiune bine mascată a propagandei sârbe, prezentată într-un moment în care Serbia era considerată în mare măsură forța agresivă în războiul de destrămare a Iugoslaviei. Alții au acuzat că făcând un film la Belgrad, pe vremea când Serbia era în război cu propria sa țară natală, un regizor din Sarajevo, precum Kusturica, comita un act de trădare. Mulți din Bosnia sa natală l-au denunțat ca fiind un trădător intelectual care luase partea agresorului. Zgomotul media a fost semnificativ, dar dezbaterea a rămas destul de criptică pentru un public mai mare. Regizorul a fost atât de supărat de această controversă încât și-a declarat retragerea din regie, o promisiune pe care nu și-a ținut-o. S-a întors la cinema la scurt timp după aceea și a continuat să filmeze în Serbia și la nivel internațional. Chiar și cei care nu sunt familiarizați cu evenimentele istorice în cauză au de ce să se bucure văzând acest film. Cei care au făcut un pic de cercetare, pe de altă parte, au de câștigat mai mult. Dacă nu ați văzut încă acest film, vi-l recomand în mod deosebit. Pentru mine este un film foarte bun din filmografia lui Kusturica. Cu un amendament însă. Toate filmele regizorului sârb folosesc animale în producție, fie că sunt sălbatice sau domestice, doar că, de cele mai multe ori, privindu-le, am sentimentul că sunt chinuite. Și am foarte multe exemple, este și cazul acestui film. Sper totuși să fie doar în mintea mea. Vă propun să vă abonați la acest canal de YouTube pentru a-i susține continuitatea și să răspundeți în comentarii la o întrebare. Ce părere aveți despre finalul filmului? Și sigur, dacă vreți să împărtășiți și alte păreri pe marginea filmului, vă aștept în comentarii. Vă mulțumesc!